8 flăcăi, gospodari de pe la noi, 4 țin în mână sacul, 3 așteaptă în plac coracul, iar eu mai mititel, țin în mână un clopățel și tot zic minciuni și glume ca să fiu plăcut la lume. Mai băieți de triparale, trageți braț de maravale, pe la oală cu sarmale și adunați-vă din voi și strigați cu toți hăi. Am venit ca să vă spun că suntem plecați pe drum, așa, de vreo 2 zile, că a venit Sfântul Vasile și de această sărbătoare coborâm din deal în vale ca să vadă fiecare marea noastră defilare, obiceiul satului și a păuneșteanului, mândria românului. De pe dealuri de pe voi, gospodari cu mii de oi, trageți, scoateți brânza din butoi, să ne ospătăm și noi. Mânați, bă! Foii verde din Mohor, m-am gândit să mă însor și am plecat prin Păunești, prin Veșini, prin Pufești, bă, și m-am lăudat și eu, cum ca știi din neamul meu, un om bogat și aș vrea să mă însor cu cineva. Tot așa umblând cu gura mai în toată bătătura, la o casă mai frumoasă, am găsit și eu o fată. Bă, și era frumoasă copchila, era înaltă cât cămila. Și la șoldurile dinapoi hărapea cu 4 boi, părul în cap cât o căghiță, de 5 kg țâță. Dinți în gură avea rari sprijiniți cu niște pari, însă avea și vreo 2 măsălii, însă prins în lopățălii. Bă, și a scos-o de Crăciun la joc, hărapea 5 metri în loc și când a început să joașe, boi în grajd o prins a rajii, iepile a necheza și porci a guița. Am avut și un mâns arcat-o la porțile în cap și-o fugit până și-o crapat. Mânați, bă!